de la vedere? Da, când vrei. Da. Adică și iei camera la... Da, uitați. Așa, bun. Vă filmăm, aici. Da, bun. Băietul, Da. ești corect? Da, domn reporter, noi suntem Da, reporteri. sunteți la reporter, da. Da, bine mersi. Știi și? Deci mâine duci la stânga. Eu nu mă duc la stânga. Da, doamne. Da. Eu pot ca să spun o... Întrebare, spuneți aici. Da, o întrebare ca să spun... Unde? Acolo, acolo. Da, La uitați cum, ăsta e un microfon, uitați. da, e un microfon, las că... Băietul, Da. să știi că eu nu sunt așa. Ce să vorbesc? Ce vreți, Spuneți acolo despre aici. oi, despre maman. Ce? Lasă, domne, cu aman, cu una, cu alta. Domne, fie de aici. Eu la Toma, care el Da. în mișcare și m-a provocat La luptă. la luptă, mâine dimineață, ca să vă băteți. mâine dimineață, ca să nu ne îmbătem, Da. așa, ca să nu ne luăm Să nu luați o scândură să-i dați în cap. Nu. Să vă luați la bătaie. Nu, domn. Fiți atenți aici, că eu îmi dau seama care și chiar așa, sunteți copii. Noi Da. suntem reporteri aici. Nu contează că cine sunteți, eu vă spun așa. Unu, vă spun sincer, cum m-a luptat el pe mine, o zis că mă dă pe așa, că vine și mă leagă burduf și îmi iau oile. Bun, bine mersi. Iată, eu i-am spus că mă duc la poliție. Și el că nu a zis la poliție, că cu tare, nu știu ce. Ce zici? Domne. Dă, du-te la dânsul, mă. Dar du-te, domne, matale, nu eu mă duc. Oile dacă Ce? mor. Dacă mor oile. Da, să dea Dumnezeu să moară. Dar cine le-a plătit? Dar nu te-o moară titi dacă mor oile. Cine? Ar să mă omoare, omule. Fii atent aici. Las, că ar să mă omoare. Pe mine am. Gata. Sănătate, voi bună. Da gata, vă Da, duceți? bun. Dar unde vă duceți, Nia? Da, unde? Am să mă duc acasă. În altă parte, unde să mă duc? Hai, reporter, care, cu cine vorbesc? Cu reporteri. Andreea Stoican. Cum? Andrei Stoican. Da, bun. Să fiți sănătoși. Mulțumim, Natal, la fel. Da. Crășin fericit. Nu. Da, că nu te Gata, trage. gata. Hai că vinea de-a lustrat cu mașina fugi. așa de Da, noapte replică. bună. Pe cuvânt. La revedere. Deci nu sunt prost. Nu, nu. Nu, nu. Da. La revedere. Da.